În ultimile 72 de ore, pompierii militari buzoieni au intervenit pentru localizarea și lichidarea a 8 incendii. 7 dintre ele au izbucnit din cauza coșurilor de fum necurățate sau defecte și au pus în pericol gospodării de pe raza localităților Siriu, Beceni, municipiul Râmnicu-Sărat, Topliceni, Movila Banului, municipiul Buzău-Săpoca. Din fericire, niciunul dintre cele 8 incendii nu s-a soldat cu victime omenești. În aceste condiții, reprezentanții ISU Buzău vin cu recomandări clare menite să vă ferească de astfel de situații neplăcute. Asigurați verificarea, curățarea și repararea, dacă este cazul, a sobelor și a coșurilor de fum de către o persoană specializată. Asigurați izolarea coșurilor de fum față de elementele combustibile ale planșeelor prin îngroșarea zidăriei de cărămidă a coșului cu 25 de centimetri. Nu așezați materialele combustibile în apropierea surselor de încălzire. Nu depozitați în podurile locuințelor materialele inflamabile sau materialele combustibile care s-ar putea aprinde de la coșurile pentru evacuarea fumului. Amplasați în fața ușițelor, sobelor, o cutie metalică sau o foaie de tablă